Nu e lăda. Lasă-l. Lasă-l să vezi cum se urcă pe canapea. Ia, pune-i mâna, să împingă în mâna ta. Pune-i mâna sub picior, sub picior. Unde e ciorap? Bateriile, mama, bateriile. De bateriile. De bateriile. Dă-le încoace. Dă-le încoace. De bateriile. De bateriile. De bateriile. Dă-mi bateriile. Dă-mi-le. Dă-mi-le. De bateriile. Iată-le, da, știu, dă-le încoace. De bateriile. Eric, dă-mi bateria. Vai, special. Ia, iată. Iată-ți-le. Hai, dă-i-le. Vrem acum. Brum. Băi, voi acolo! Băi, voi acolo! Băi, voi acolo! Treci înapoi! Treci înapoi! Nu pe greșit! Treci înapoi!